Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna sau ascendentul în Gemeni. Luna martie va fi de departe una dintre cele mai importante, dacă nu chiar cea mai importantă din punct de vedere astrologic, luna anului 2023. Următoarele tranzite vor avea loc după cum urmează. Saturn intră în Pești pe data de 7 martie. Pluto intră în Vărsător pe data de 23 martie. Marte intră în Rac pe data de 25 martie, după o foarte lungă perioadă de timp în care a creat multe încurcături, mai ales la nivel mental. Jupiter este în continuare în Berbec, alături de Venus, tot în Berbec, care ne ajută în sensul definirii sinelui și în sensul propriei noastre identități, să descoperim cine suntem cu adevărat. Dar să vorbim pentru voi punctual la nivel de importanță majoră, pentru că schimbările care vor începe acum cu luna martie vor avea un efect îndelungat pentru următorii 3, respectiv 20 de ani. Un tranzit al lui Pluto durează pe cercul zodiacal 250 de ani. Pluto în Vărsător va sta 20 de ani. Este o schimbare care ne influențează pe toți, iar Saturn va petrece 3 ani în Pești. Pentru voi, Saturn intră în casa a 10-a, în casa sensului vieții voastre, menirii sufletului vostru, în casa profesiei, în casa scenei publice, pe de-o parte, unde vă va face foarte vizibili. Aici se regăsește de ceva timp Neptun. Poate ați observat că, nu știu, lucrurile au venit către voi așa confuz, au dat busna, a fost neclaritate, veneau năvală, toată lumea voia ceva de la voi, dar era în permanență o stare de oboseală, de a nu înțelege ce se petrece cu adevărat în viața voastră, mai ales la nivel de profesie. Saturn aici este o autoritate. Saturn reprezintă lordul timpului, al cauzei, al efectului, al karmei. Neptun este o planetă care dematerializează. Adică orice aș fi făcut până acum în profesia mea era haotic sau nu ajungeam la niciun rezultat concret. Saturn vine cu structură, cu realism și cu maturitate. Face curățenie în această energie confuză care a existat în ultimii ani pe casa carierei, pe casa menirii voastre, sensului vostru, talentului vostru divin. Și acum vă împinge către a scoate la suprafață exact ceea ce vă doriți să faceți. Pentru că nu puteți avea un job doar de dragul de a-l avea. Vor veni către voi foarte multe responsabilități, vă vor face o autoritate în domeniu, indiferent de domeniul în care voi lucrați. Veți fi foarte bun, foarte bine văzut, foarte bine cotat. Vă va ajuta să urcați ierarhic, vă va ajuta să urcați social, să vă schimbați statutul social. Dar vine cu această responsabilitate și cu nevoia ca voi să vă ridicați, să vă elevați standardele morale, valoarea, modul în care lucrați, nivelul de corectitudine pe care îl aveți și așa mai departe. Pentru că fiind în văzul tuturor, va fi atenția pe voi, fără dar și fără poate, și așa cum veți atrage foarte multă admirație, veți atrage și foarte multă critică posibil. Drept urmare, nivelul vostru etic și moral trebuie să fie imbatabil, impenetrabil. Aici veți putea descoperi că aveți inclinații foarte multe către artă sau că vă reconvertiți profesional. Vine cu reconversie profesională, vine cu schimbarea domeniului de activitate la 360 de grade, nu la 180. O luat de la început complet, pentru că asta ar fi trebuit să fac de acum 29 de ani. Ultima dată când Saturn s-a aflat în Pești a fost acum 29 de ani. Iar în Capricorn, Pluto a stat 14 ani. Pentru voi a fost în casa 8-a, a pregătit terenul la nivel de credințe, v-a zguduit lumea, pe de-a întregul și pe de-a dreptul. Casa 8-a este casa transformării. Pluto acolo a măcinat profund la nivel de suflet, ați avut schimbări majore în viață. Unii v-ați căsătorit, unii ați divorțat, unii ați avut copii, alții ați pierdut oameni dragi și așa mai departe.
Pluto de această dată se mută în Vărsător, în casa voastră a noua, casa studiilor înalte. Foarte mulți dintre voi vă veți întoarce la studii sau la ceea ce v-ați dorit voi să studiați, nu știu, acum 3 ani, să o reluați, să luați de la capăt acea dorință. Pentru că Pluto lucrează în tandem cu Saturn. Practic, Saturn a fost în casa voastră nouă, v-a făcut curățenie acolo la nivel de credințe. Măi, în ce cred? Care este realitatea mea și în ce îmi pun bazele, în cine mă încred, ce este iluzie și ce este concret. Iar acum Pluto vine și transformă. Bun, dacă nu mai cred în ceva, acel ceva pleacă din viața mea. Mă extind, dar curat, mă extind, dar lucid. Pluto aici va veni cu o nevoie de a cerceta, de a descoperi profeții, de a înțelege lumea, structura în care trăim, matrixul în care trăim, cum este creată lumea, cine sunt eu, de unde vine sufletul, ce este spiritul, ce-mi doresc, de ce m-am născut, ce caut aici pe lumea asta. Casa nouă este una foarte spirituală, vă veți regăsi în cercuri de oameni care au inclinații spirituale, care au aceleași idei, aceleași valori, aceleași principii cu voi. Veți întâlni oamenii potriviți pentru ca voi să evoluați. Veți face alianțe sau veți intra în cercuri sociale mai bune, mai înalte, care vă vor ajuta pe termen lung. Toate aceste lucruri sunt pe termen lung, pentru următorii 20 de ani. Ce pornește acum va fi trainic și de lungă durată. Marte în Rac acum vă eliberează la nivel mental, vă scoate din haos, vă scoate din oboseală, se întoarce la suflet. Racul este inima, sufletul, trăirea, simțirea. Mama, poate, o reconectare cu mama sau o iubire de casă, mă întorc acasă, îmi place să stau mai mult în casa mea. Pentru că dacă sunt pe scena publică atât de văzut, fie venerat, fie criticat, am nevoie de liniște atunci când ajung acasă. Cu Jupiter și cu Venus în Berbec vă veți trezi cu norocul la ușă. Va trebui să fiți conștient de acest lucru și să luați șansa. Trenul este în gară, lucrurile vin către noi, în sensul că ele deja există. Tot ceea ce ne dorim deja există în fața noastră. Noi facem pașii către frecvența potrivită pe care o dorim în viața noastră. La nivel profesional, așa s-ar putea să vă treziți că dacă avansați profesional sau aveți responsabilitate, veți fi recunoscut ca acest suprem, ca această autoritate la voi în domeniu, va veni și cu un sens de izolare, adică va trebui să departajați foarte bine lucrurile. Poate înainte erați prieteni cu colegii voștri, iar acum va trebui să fiți responsabili și să rămână prietenie, activitate profesională. Haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Tentație, 1 și 9. Tentația aparține lui Neptun, care la nivel profesional v-a împins către foarte multe lucruri pe care voiați să le faceți sau către a avea încredere că și ceilalți lucrează la fel de bine ca și voi, că și ceilalți au aceeași etică și aceeași morală ca și voi sau că și ceilalți se implică cu același nivel de responsabilitate ca și voi. De această dată va trebui să revizuiți acest aspect, să nu mai aveți niciun fel de așteptare, pur și simplu voi să faceți lucrurile corect și în modul potrivit pentru a avea succes, pentru că ceilalți vor lua exemplul vostru. Voi veți da tonul. Deci vindecă această tentație, acest nivel de așteptare pe care îl am de la ceilalți, această naivitate pe care o am, acest nivel de încredere pe care îl pun în ceilalți pentru a evita dezamăgirile. Începând cu luna martie, dragii mei, veți avea așa, liberul arbitru să vă alegeți drumul și menirea sufletului în viață. Pluto este practic sensul, ne spune de ce ne-am născut. În
Casa 10, care este casa menirii, contribuția noastră la nivel social și modul în care societatea ne poate susține, ne aduce practic evoluție la nivel de suflet, ne ajută să ne îndeplinim harta, intenția cu care ne-am născut. Voi aveți cheia 29, înseamnă liberul arbitru. Să fac ce-mi place cu adevărat, să mă duc către lucrurile pe care le-am visat din totdeauna, pentru că acum se poate. Iar aceste lucruri se vor construi foarte ușor, drumul va fi foarte ușor, voi evolua, voi urca scară după scară după scară la nivel social, la nivel profesional. Totul va fi transformator pentru voi, vă veți transforma, sunteți într-o perioadă de tranziție colosală, pentru că ulterior Saturn se va duce în casa voastră a 11, unde vă va oferi onoruri, merite, recunoaștere publică, recunoaștere socială. Ceea ce începeți voi acum va rămâne un fel de literă de lege pentru foarte mult timp pentru ceilalți. Proceduri de lucru care vor dăinui în timp. Transformare la nivel emoțional, veți învăța să separați activitatea față de familie sau profesional față de sufletesc. Foarte mulți dintre voi veți descoperi că aveți darul de a vindeca, darul de a repara, darul de a curăța, darul de a planta copaci, chiar dacă voi nu vă veți bucura de umbra acestora. Veți avea o contribuție majoră la nivel social și la nivel de societate. Unii dintre voi vă veți achiziționa casă, vă veți planta semințele care vor da roade încet, dar sigur. Un sens al desăvârșirii este aici. Mai luăm o carte. Cu Pluto în casa a noua aici, voi înțelege că totul este emoție, că sunt apă, că sunt venit din apă, din energie feminină, că prin energia feminină manifest cu gândul și că totul este la mine, în suflet, în inimă, prin ceea ce simt manifest și creez, aduc în concret. Mentalul meu aduce în concret, dar prin inimă. Tot ce-mi doresc. Aur. Abundență. Nu ai nevoie de nimeni altcineva să te ajute, să te repare și să te vindece. Toate aceste lucruri le vei face tu. Pentru că poți, pentru că ai putere, pentru că trebuie să-ți folosești și rațiunea și sufletul. Totul vine din emoție. Voi va trebui să faceți niște curățări masive la nivel emoțional. Foarte mulți dintre voi veți trece spiritual prin noaptea neagră a sufletului. M-aș lungi cu clipul dacă aș explica ce înseamnă asta. Puteți căuta pe YouTube. Noaptea neagră a sufletului. Înțeleg care este menirea aici. Mă trezesc din somnul veșnic al conștiinței adormite și capăt o cu totul altă viziune asupra lumii în care trăim. Oglindă. Să îți onorezi corpul, să ai grijă de sănătatea ta. Corpul este cel care te sprijină în viață să ajungi unde îți dorești. Foarte mulți dintre voi vă veți îndrepta către medicină. Veți dori să fiți mai sănătoși, veți face mai multe lucruri, veți acționa mai mult în ceea ce ține de corpul vostru, sănătatea voastră, nutriția voastră, starea voastră de bine și așa mai departe. Voi lua 5 cărți, care înseamnă schimbare, și apoi încă 5, care înseamnă rescriere. 10. Miraculos, extraordinar, totul aici pentru voi. Dragii mei, haideți să vi le apropii, să le vedeți. 10 de bâte. Am mirosit foarte multă energie. A fost un câmp de luptă viața mea. Am pus efort și energie în lucruri care nu erau importante și acum mă trezesc. Mă trezesc la realitate, la concret. Am realizare după realizare după realizare, înțeleg viața, înțeleg unde am dat prea mult și unde nu am primit deloc.
mă îndrept către ceea ce iubesc cu adevărat, devin un maestru, devin un profesor, devin o autoritate în domeniul în care eu lucrez, mă reconectez la ceea ce am iubit eu în copilărie și acesta este drumul meu. Vă veți reîntoarce foarte mulți, fie la profesia voastră, fie la ceea ce ați studiat, fie la ce voiați să fiți când erați mici. La nivel de relații, aici a fost o luptă, aici au fost foarte multe teste karmice care tot timpul v-au pus în situația de a vă îndoi de valoarea voastră. Însă, începând cu luna martie, va trebui să reevaluați relațiile prin care ați trecut, relațiile de iubire pe care le-ați avut, pentru că încheiați niște cicluri, vă dați seama de niște tipare, de niște asemănări și acum puteți să vă întâlniți acel suflet pe care îl denumim pe aici prin online pereche, omul potrivit alături de care să creșteți și să evoluați. Văd aici așa energie de foc, energie de apă, energie de pământ, energie de apă, energie de pământ, energie de foc. Este foarte puternic aici elementul apă pentru voi, emoțiile. Vă veți deschide emoțional, veți căpăta un sens, o nouă direcție. 4. Cifra stabilității. Vă veți împăca sau veți reevalua sau revine în viața voastră cineva din trecut cu care nu prea v-a fost bine, să spunem, și de această dată va dăinui relația sau devine stabilă. Pentru alții dintre voi închideți ceea ce ați dorit, luptat în ultimii 2 ani și reveniți la sufletul vostru și acest lucru vă va face bine, la o vindecare, la o armonie emoțională care vă va permite să vă cunoașteți sufletul potrivit vouă, alături de care să aveți o relație solidă, concretă, în văzul lumii. Minunat. Avem așa. Cu răbdărică. Potențialul de a ajunge în relația pe care mi-o doresc sau potențialul de a-mi întâlni alesul. Omul cu care să fac casă bună pentru următorii 20 de ani de acum încolo. Omul care coincide în gândire, în simțire, în trăire, în experiență de viață cu mine. Comunicare. Se încheie tergiversarea, comunicarea, dar în egală măsură voi pe voi, vă lămuriți acum într-o privință pe care o așteptați să se nască, să înceapă. Am împărăteasa aici. Voi trebuie să vă căpătați identitatea, să vă recăpătați identitatea, să vă recăpătați suveranitatea. Voi trebuie să înțelegeți că în primul rând contați voi, pentru că altminteri vine turnul peste voi, da? Adică veți avea acest soi de realizare că în sfârșit pot să fiu fericit. Pentru foarte mulți dintre voi vor reveni începând cu luna martie, pentru următorii 3 ani, oamenii la care voi vă gândiți cu consistență. Unii dintre voi vor rămâne pentru că așa era scris să fie, cumva, exista o predestinare și ați avut acest ocol de făcut, iar pentru alții dintre voi vor reveni și vă luminați odată și pentru totdeauna că nu vă mai trebuie, că nu vă mai doare, că trebuie să mergeți pe alt drum. Oportunități financiare foarte bune. Închideți ciclurile karmice, închideți vorbele deșarte, așteptările deșarte, iluziile deșarte. Se termină perioada de așteptare și intrați în concret, în palpabil, în armonie sufletească, în împlinire. Foarte multe dintre dumneavoastră, doamnelor, dacă ați tot dorit să concepeți sau ați avut provocări pe partea de fertilitate, veți reuși acum să faceți pași înainte către a concepe. Foarte mulți dintre voi veți
deveni părinți. Unii veți adopta, iar alții veți deveni părinți prin afiliere. Poate persoana voastră iubită are copii. Un nou început. Dar va fi un nou început, exact cum v-am spus. Va trebui să fiți foarte lucizi la nivel mental și emoțional, să vedeți dacă nu cumva voi ați iubit iubirea, voi v-ați îndrăgostit în lipsă, voi v-ați creat o imagine greșită despre persoana voastră iubită, Neptun în Pești, și ați iubit acea imagine, nu omul. Așteptarea. Ați aștepta foarte mult pentru că în subconștientul vostru aici rulează un program de tip nu merit. Sau poate vi s-a spus foarte, foarte, foarte mult și nu poate, cu siguranță, în copilărie. Ai răbdare sau stai puțin. Și voi ați așteptat și voi ați așteptat pentru că asta ați înțeles că este iubirea. Să aștepți. 8 de monede și 2 de bâte. Foarte mulți dintre voi, v-am spus, veți analiza profesia, veți avea parte de reconversie profesională, faceți planuri pentru schimbări, schimbări majore, schimbări care implică distanța, schimbarea locului de muncă. Alții dintre voi veți face planuri să vă mutați împreună. Alții dintre voi separat. Cavalerul de cupe. Dar toate aceste lucruri să știți că vin către voi ca o binecuvântare. Toate lucrurile sunt deja în mișcare, dar ține de voi să calmați apele, să vă liniștiți emoțional. 5 de cupe, toate arhetipurile au asta. Scorpionul, veți vedea acum lumina din întuneric, veți înțelege de ce ați traversat foarte multe lucruri în viața voastră până acum cu Pluto în casa nouă, veți înțelege sensul, rostul, ce a însemnat fiecare om din viața voastră pentru voi, ce aport a adus vieții voastre, veți ieși din traume, unii dintre voi veți renunța definitiv la niște relații vechi, la niște iubiri vechi care nu vă mai servesc, la niște credințe vechi care nu vă mai servesc. Faetonul. Și porniți pe un alt drum, vă creați și vă deschideți o linie temporală fabuloasă. Intrați pe sensul și menirea voastră cu Saturn în casa 10 și cu Pluton în casa 9, redescoperiți lumea. Înțelegeți, de fapt, lumea în care trăim, la nivel spiritual profund. Energia feminină, să vă iubiți pe voi. Foarte mulți vă veți reconecta cu mama sau cu energia feminină sau veți înțelege din familie ce s-a întâmplat cu iubirea în neamul vostru, pentru că iubirea în neamul vostru a fost destul de indisponibilă. Cumva. Inițiala T, Q, foarte multe închideri de cicluri karmice, ieșiți din înfundătură, mărul, ori veți cădea în tentație, ori veți ajunge la un nivel puternic de cunoaștere, veți începe foarte multe lucruri noi care vă vor aduce beneficii și materiale și sufletești. Veți ajunge pe drumul vostru, vă reîntoarceți la pasiunile din copilărie, alții dintre voi veți deveni o autoritate în domeniu, veți avea funcții de conducere, urcați profesional, trebuie să vă curățați de energia joasă în care ați fost captivi în ultima perioadă, ia uitați, în iluziile pe care vi le-ați făcut și să eliminați așteptările pe care le aveți de la oameni. Să vă bazați pe voi. Am A și C. Veți respira aer proaspăt. Va fi o perioadă în care în următorii 3 ani va trebui să vă comportați, act din engleză, impecabil. Morala și nivelul vostru, valorile voastre să fie corecte, cinstite, pentru că felinarul, reflectorul, atenția este pe voi. Vărsător, Pluton vărsător. Tac, din liniște, din cugetare, prin meditație, prin introspecție, veți înțelege lumea în care trăim. Credeți-mă că unii dintre voi veți trece prin noaptea neagră a sufletului. Cat, pisica. Intuiția voastră va fi amplificată, veți vedea sincronicități, înțelesuri. Veți ajunge să fiți încununați. Unii dintre voi veți încheia
relații, iar alții dintre voi veți consolida relații. Mai luăm noroc și pe pact. Un pact. Trebuie să vă luați un angajament serios, începând cu luna martie, față de voi înșivă, angajament care va fi binecuvântarea voastră divină. Veți avea noroc, practic, orice alegere voi ați face este bună pentru voi. Dar poate fi toxică, adică veți face un ocol până ajungeți la ceea ce este al vostru și pus deoparte, sau veți ajunge la acel nivel de înțelepciune și de cunoaștere și vă va duce către sufletul potrivit vouă, pe care îl vreți, care trebuie să fie acolo lângă voi în viața voastră. Vă mulțumesc tare mult, sper să vă fie de folos, sper să aveți o lună martie minunată, plină de abundență, iubire și sănătate. Să ne reauzim cu bine. Pa, pa!